Subiectul al doilea de la simulare de anul acesta a fost următorul. Comentează în minimum 50 de cuvinte textul de mai jos, evidențiind relația dintre ideea poetică și mijloacele artistice. Textul suport, poezia versuri de Tudor Arghezi. E vântul care îmi bate în geam, ori mâinile iubitei mele, care a zburat pe un șir de stele să mă sărute când plângeam. Sunt sunetele harpei mele? Sunt sufletele unor morți ce bat în geamuri și la porți? O, ploaia îmi bate în geam. Sub șirurile lungi de ploaie gândirea mea se încovoaie, suspinul meu e lung și stins și imnul meu se înalță mort din coarda ruptă ce-am întins. Pentru a rezolva subiectul, trebuie să ne fie clară cerința. Așadar, pentru a evidenția relația dintre ideea poetică și mijloacele artistice, trebuie să conștientizăm că ideea poetică înseamnă mesajul poeziei. Va trebui să avem în textul nostru răspunsul la întrebarea ce spune textul. Mijloacele artistice înseamnă precizarea acelor figuri de stil, a acelor imagini artistice esențiale pentru înțelegerea mesajului. Să stabilim rapid, schematic, niște repere în comentariul nostru. Ce tip de eu liric avem? Citind poezia, devine clar că eu liric este unul confesiv, face o mărturisire. Vom vedea imediat care este aceea. Și meditativ, căci el se gândește, filozofează pe tema creației, a creatorului, a artistului. Lucrurile acestea nu ni se limpezesc cu adevărat în minte decât atunci când ne oprim asupra mijloacelor folosite de poet în transmiterea ideii, a mesajului. Eu consider că figurile de stil esențiale pentru decodificarea mesajului liric sunt interogațiile retorice. Avem următoarele interogații retorice. E vântul, ori mâinile iubitei mele, sunt sunetele harpei, sunt sufletele unor morți. Repetițiile, se repetă verbul a fi, e, sunt, suspinul meu e, lung și stins. Repetiția verbului a fi, în poezie, are o semnificație. Problema pusă aici este o problemă esențială, existențială pentru artist. Metafore avem aici, epitete avem în versurile următoare, aici. Ce face el de fapt prin aceste interogații retorice? Eu liric expune posibile alternative la realitatea crudă. Conștient că un artist e un visător, un artist nu descrie realitatea crudă, ci o transfigurează, o modifică. Eu liric încearcă să facă acest lucru, dar mărturisește că a eșuează. Fapt vizibil prin interjecția din ultima strofă, expresia dezamăgirii și a eșecului, precum și prin repetiția ploaia, adică e doar ploaia, doar ploaia e. Putem observa cu ușurință și imaginile artistice realizate în poezie cu ajutorul acestor figuri de stil. Deși eului liric îi se pare că a eșuat, eu consider această poezie o reușită. Prin imaginile vizuale și auditive create, prin forța cu care își exprimă trăirile, prin sinceritatea cu care își expune eșecul, Arghezi e un mare poet. Se vede acest lucru chiar din această poezie publicată pe când avea doar 18 ani. Acum un posibil răspuns la acest exercițiu. În cele 3 strofe ale poeziei Versuri de Tudor Arghezi, remarcăm prezența unui eu liric meditativ, confesiv, care își mărturisește eșecul legat de transfigurarea realității cu ajutorul gândirii poetice. Imnul meu se înalță mort din coarda ruptă ce-am întins. Singur, trist, dezolat, expune posibile alternative la realitatea crudă, într-o suită de interogații retorice. Ori mâinile iubitei mele, sunt sunetele harpei, sunt sufletele unor morți. Interjecția din ultima strofă, este expresia dezamăgirii și a eșecului. Gândirea lui nu are forța de a se ridica deasupra concretului vieții, se simte lipsit de inspirație, astfel că eșecul este inevitabil. Repetiția ploaia arată conștientizarea dureroasă de către eu liric a situației. Versul lui nu e decât un lung și stins suspin, metaforă prin care subliniază ideea eșecului liric.
iar poezia, dacă se limitează la înfățișarea ploii care îi bate în geam, este o poezie ratată. Imnul meu se înalță mort. Devine astfel clară concepția eului liric. Un artist e un visător, iar un artist care se limitează la descrierea realității este unul ratat. Poezia versuri este o meditație pe tema creației. Este o confesiune a unui eu liric trist, dezamăgit de imposibilitatea de a transfigura realitatea prin gândirea poetică. Aripile creației, ude și învinse de ploaie, nu reușesc să-l ridice spre înălțimile visului. Cam atât despre acest subiect. La revedere!